patronul lui Newcastle este un arab foarte bogat, având averea estimată la 1,5 trilioane de euro. Iar noi, în videoclipul de azi, o să-i cheltuim toți banii pentru a câștiga Champions League-ul cu Newcastle și pentru a ajunge cea mai bună echipă din lume. Suntem la Newcastle, în locul lui, arabul acela foarte, foarte bogat, însă ne-a lăsat banii. Avem peste 1 bilion de euro. Din păcate nu avem 1 trilion, pentru că nu putem să băgăm atât, dar noi o să cheltuim foarte mulți bani din baie lui și o să facem echipa lui Newcastle cea mai bună. Noi o să transferăm cei mai scumpi jucători pe fiecare poziție. O să vă arăt cam mai multe idei acolo, însă noi o să transferăm pe cei mai scumpi. O să simulăm 5 sezoane, nu foarte multe, pentru că oricum o să câștige foarte multe chestii acești jucători. Iar ca obiective o să stăm niște obiective interesante. Obiectivele sunt în felul următor: Newcastle trebuie să câștige Champions League-ul de 2 ori în 5 sezoane. Eu zic că e ok, având în vedere că Newcastle să aibă cei mai buni jucători din lume. Newcastle trebuie să aibă în arsenalul său 15 trofee, toate trofeele se pun, și eu zic că aceste obiective sunt destul de bune și destul de interesante. Însă înainte să începem, v-aș ruga acolo să apăsați butonul de like, să strângem cât mai multe like-uri, să vă abonați în caz că n-ați făcut deja și să activați clopoțelul pentru a primi mai multe notificări. E bine, echipa lui Newcastle arată așa. Este interesantă, însă noi o să aducem cei mai buni jucători și o să păstrăm aceeași formație. Și la final o să vedeți cât ne-au costat toți jucătorii. Și începem cu prima poziție, care este portarul. O să luăm de jos în sus, prima oară portarul și după aia ajungem în top. E bine, ca portar avem două variante. Îi avem pe Cobalt și pe Gianluigi Donnarumma. Diferența de vârstă este mică, însă overall-ul este același. Cobalt vedem că costă pe market 81,5 milioane de euro, iar Gianluigi Donnarumma costă 85 de milioane de euro. Așa că el este mai scump, pe el o să transferăm. Am zis că transferăm pe cei mai scumpi jucători, așa că Cobalt pierde. Acela este market value-ul lui, însă noi când îl cumpărăm o să-l cumpărăm mult mai scump, adică o să dăm undeva la 100 pe el, o să încerc să scot cât mai puțin. E bine, încercăm 111,5 milioane de euro. Hai să vedem dacă acceptă. Și acceptă 111,5 milioane de euro. Bine, și cu acest transfer Donnarumma vine aici pe poziția de portar și trecem la right back. Pe poziția de right back avem doi jucători foarte interesanti și tineri. Avem pe Jeremy Frimpong, care este un jucător foarte, foarte rapid și foarte bun de la Leverkusen, însă și un jucător foarte, foarte bun, Trent Alexander-Arnold, de overall 86. Aici este destul de ciudat, pentru că este mai tânăr Frimpong, însă are și mai mic overall-ul. Însă noi ne suntem după market value și market value lui Frimpong este de 57 milioane, pe când al lui Trent este de 81 de milioane, așa că o să transferăm pe Trent pentru această simulare, așa că Frimpong pierd. E bine, și Trent vine pe 90 de milioane de euro la Newcastle. Îl băgăm și pe Trent aici în locul lui Trippier. E bine, și pe poziții cele două de fundaș avem aici mai multe variante. Avem pe Ronald Araujo, Ruben Dias, De Ligt și Saliba. Niște jucători foarte, foarte buni, însă, v-am zis, interesează market value. La Saliba este 58,5 milioane de euro, la De Ligt este 57,5 milioane de euro, la Ruben Dias este 106,5 milioane de euro, cam cea mai scump fundaș din joc, iar Ronald Araujo costă pe market 93 de milioane de euro. Așa că clar cel mai bun fundaș sunt Araujo cu Dias, așa că De Ligt și cu Saliba pierd. E bine, și Ronald Araujo vine pe 132,9 milioane de euro la Newcastle, iar Ruben Dias vine pe suma de 138,1 milioane de euro. E bine, și pune și acești doi fundași foarte, foarte buni și trecem la left back. E bine, pe poziția de left back avem trei jucători foarte, foarte buni: Balde, Theo Hernandez și Alphonso Davies. Toți sunt foarte buni, însă de data asta este destul de greu să alegi, pentru că Theo Hernandez are 25 de ani, însă overall destul de mare. Davis are overall-ul ok și vârsta chiar foarte bună, însă Balder are overall-ul puțin mai scăzut, însă vârsta foarte, foarte bună. Așa că este o decizie foarte grea, mai ales că Davis costă 52 de milioane de euro, Theo Hernandez 66 de milioane de euro și Alejandro Balde costă 53 de milioane de euro. Clar, cel mai scump este Theo Hernandez, însă vrem să luăm pe Theo Hernandez data asta. Nu o să ajung la foarte mare overall și se jur că nu este cea mai bună decizie de aici. Așa că Theo Hernandez, din păcate, chiar dacă este cel mai scump, o să iasă. Am zis că facem cu cel mai scump, însă n-ai cum să-l refuzi pe Alejandro. Și să fiu sincer, oricum Alejandro costă mai mult decât Alphonso Davies și e și mai tânăr, așa că Balde câștigă, restul ies. E bine, și Alejandro Balde vine pe suma de 67,5 milioane de euro. Îl punem și pe el aici în stânga și cu Balde am completat fundașii și trecem la mijlocaș.
La mijlocaș avem trei mijlocași extraordinar de buni pe care știți că îi luăm aproape de fiecare dată la simulări. Jude Bellingham, Musiala și Florian Wirtz, care sunt foarte, foarte, foarte buni și au un potențial enorm. Mai ales Musiala poate să ajungă din primul sezon, parcă, sau din al doilea la 93 overall, dacă e jucat bine rău de tot. Însă acești trei jucători ne o să ne coste foarte, foarte mult și cred că mai trebuie să mai furăm niște bani de la acel arab, pentru că începem să scădem. Avem 543 de milioane și nu cred că o să ne ajungă pentru cei 3. Clar sunt pe departe cei mai scumpi mijlocași din joc, așa că pe ei o să-i transferăm. Bellingham este pe market value de 128,5 milioane de euro. Musiala pe market value costă 134,5 milioane de euro, iar Florian Wirtz 118,5 milioane de euro. Bellingham vine la Newcastle pe o sumă de 186 de milioane de euro. Musiala vine de la Bayern la Newcastle pe 187,8 milioane de euro. E bine, și pe Florian Wirtz plătim 210,3 milioane de euro, chiar a vrut foarte mult să dau pe el. E bine, și cu acești trei jucători completăm aici mijlocuri, chiar dacă va trebui să jucăm puțin mai diferit, o să trească să-i urcăm pe amândoi, o să joace foarte, foarte bine toți jucătorii. Și acum trecem la atac. Pe poziția de left winger avem clar pe Vini, care are 89 overall și costă pe market 158,5 milioane de euro și are un release clause de 336,8 milioane de euro. Wow! Nu o să plătesc atât de mult niciodată pe el. Este cea mai bun left winger de joc, așa că haide să-l cumpărăm. E bine, vine și Vini la Newcastle pe 200,7 milioane de euro. Îl punem aici pe poziția de left winger și trecem la right winger. Unde cea mai bun jucător este Kylian Mbappé. Știu că el este un striker, însă el poate să joace și pe left winger, asta înseamnă că poate să joace și pe right winger. Și cine știe, de când era mic, el juca mai mult pe right winger, după aceea se schimba pe left winger. Așa că o să-l transferăm, el costă 181,5 milioane de euro, însă expiră contractul, atenție, deci putem să-l luăm mult mai ieftin. Și după aceea o să-l facem un right winger. Și Kylian vine la Newcastle pe 148 de milioane de euro. El o să vină aici în dreapta și după aia o să-i schimb poziția în right winger ca să joace toate meciurile și trecem la striker. E bine, și clar strikerul trebuie să fie Haaland, Erling Haaland, care costă 185 de milioane de euro. Nu expiră contractul, așa că o să luăm direct pe el și o să vedem cât o să dăm. E bine, și Haaland vine ca un ultim jucător pe 222,1 milioane de euro. Îl punem aici și pe Haaland și cu acesta completăm echipa, cea mai scumpă echipă, aproape cea mai scumpă, pentru că Balde n-a fost cea mai scumpă, însă l-am ales pe el. Cam așa arată echipa, eu zic că o să câștige foarte, foarte, foarte multe chestii. E bine, o să-l transform și pe Mbappe într-un right winger și o să fie pregătită echipa pentru simulare. E bine, echipa este pregătită, așa că haideți să simulăm primul sezon să vedem ce reușește cea mai scumpă echipă să facă în Premier League. O să fie interesant într-o echipă care este și Haaland și Mbappe și Vini să vedem cine a câștigat balonul de aur. Așa că haideți să vedem totuși cine a reușit să câștige, este Haaland, ok. Ok. De sezonul viitor o să vedem dacă Haaland o să câștige nou sau poate altcineva. E bine, antrenat de simulat primul sezon, haideți să vedem cum arată echipa și arată foarte, foarte, foarte bine. Mulți jucători au crescut pe aici, Haaland la 92, Mbappe la 92, Musiala, Bellingham și Wirtz au crescut toți aproape la 90, în afară de Musiala. Vinicius la 91, Diaz la 90, Araujo la 89, bine pentru acolo, și Arnold a crescut, și Donnarumma, toată echipa a crescut, ce să mai. Însă totuși, din atâtea staruri, haideți să vedem cine a scris cea multe goluri, sunt chiar foarte curios. Și a fost Vinicius cu 28 de goluri, ok. Mbappe cu 25 și Haaland doar cu 11. A jucat și mai puține meciuri, ok. A jucat doar 28 de meciuri, nu știu de ce. Deci hai să vedem, gata, de ori dacă au câștigat-o. Nu reușește aici, Salah cu 19 goluri reușește și Diaz la fel. Mai departe, hai să vedem dacă au reușit. N-au reușit, City, tot City câștigă pe locul 1. Ok, deci se pare că banii nu ți-aduce neapărat Premier League-ul. Locul 2 Newcastle, din păcate. Emirates FA Cup câștigă? Nu câștigă. Carabao Cup? Nu câștigă nici Carabao Cup. Astfel în Champions League și-a făcut locul 1 în grupă, o grupă foarte grea și a ieșit pe locul 1, e bine. În Round of 6 se pare că scoate Lazio cu 5-2 la general. În quarterfinal se pare că o scoate pe Bayern cu 3-3 la general, la penalti o scoate, ok. Însă în semifinale ne bate Barcelona cu 5-4 la general. Iar finalul câștigă RB Leipzig, ok. E bine, am intrat în următorul sezon unde toată lumea este la antrenorul, așa că haideți să repede să simulăm și acest sezon, pentru că oricum ne interesează doar ce reușește să facă ei. E bine, simulăm și acest sezon să vedem ce reușește echipa banilor să facă în sezonul cu numărul 2. Haideți să vedem în sezonul cu numărul 2 cine câștigă balonul de aur și este Foden. Ok, ok. Niciunul dintre cei mai buni jucători. Am transformat, haideți să vedem totuși cum arată echipa și arată destul de bine, însă Vini este accentat.
Însă are 92 overall, Mbappe se pare că a crescut la 93, cea mai mare overall al echipei. În rest, se pare că au rămas puțin la fel, au mai crescut pe aici pe acolo un pic. Însă, haideți să vedem ce a scris cea mai multe goluri. Este Haaland cu 31 de goluri. Ok, vine s-a faultat, este destul de grav, hă? 6 săptămâni, ok, o să mai dureze ceva, dar o să vină înapoi până la urmă. 27 de goluri totuși reușește și cea mai multe asisturi, 14 de la Vir. Mbappe și el, 15 goluri, cam puțin. Gata de aur, haideți să vedem. Ok, o ia Grealish data asta, mai clar. Hai să vedem că reușim și... No, tot pe City pe 1, deci nu pot să cred așa. City pe 1, pe 2, Newcastle, mereu, așa o să rămână acum încolo. FA Cup Shield, haideți să vedem. Ok, câștigăm, măcar atât. Emirates FA Cup, câștigăm? No. Carabao Cup? Haide mă, se poate. No. Haideți să vedem în ce episod ce am făcut, se pare că am ieșit cu 15 puncte pe locul 1. Am dat de Sporting mai departe pe care am bătut-o cu 5 la 3 la general. În quarter final se pare că o batem pe Real Madrid cu 4 la 3 la general. Însă în semifinal ne bate Atletico de Madrid cu 6 la 5 la general. Mamă, ce goluri. Și Atletico Madrid câștigă Champions League. E bine, suntem în cel al treilea sezon. Din păcate, Vinicius încă este accentat, însă sperăm că o să-și revină cât mai rapid. E bine, haideți să simulăm și acest sezon, să vedem ce reușește aici Newcastle cu cea mai bună echipă să facă. Poate câștigăm și în Champions League-ul ăla. Haideți să vedem în sezonul 3 cine câștigă Ballon d'Or și este Osimhen. Bă, și nu mai înțeleg cum mă, cu așa jucător nici măcar unul nu câștigă Ballon d'Or. Am terminat de simulat și sezonul cu numărul 3. Haideți să vedem cum arată în continuare Newcastle și wow. Wow, câte overall-uri mari aici avem. 94 Mbappé, Musiala la 90, Bellingham la 93, Virs 92, Haaland cu Vin la 93. Wow, cum arată echipa asta. Doar Balde mai trebuie să mai crească și după aia o să rupă echipa asta. Însă haideți să vedem ce a fost top marcatorul în echipă și a fost Haaland, 28 de goluri. Bine, și Vini cu 28 și Mbappé cu 21. Sper că toți au jucat toate meciurile. Hai să vedem gheata de aur. No, ok, reușește Balde. Reușește aici Vini cu 25 de goluri. Let's go. Hai, data asta trebuie să câștigăm. Bine mă, let's go. 93 de puncte, wow. S-a dus era lui City. Newcastle acum o să câștige, fiecare dată. Emirates FA Cup, haideți să vedem. Ok, nu reușim. Carabao Cup, haideți să vedem. Ok, nu reușim. Haideți să vedem ce am făcut în Champions. Se pare că ieșim din grupă pe locul 1 cu 14 puncte. În Round of 6 se pare că dăm de Borussia Dortmund pe care îi batem cu 3 la 1 la general. Însă în quarter final dăm de Barcelona care ne scoate cu 4 la 3 la general. Și PSG câștigă aici Champions League. Am intrat în sezonul cu numărul 4 unde vedem că echipa sunt majoritatea la națională. Dar câțiva nu sunt, Virs nu este, Vini nu este și nici Araujo. Nu avem și nici nu putem să schimbăm ceva la echipa, așa că haide să simulăm și acest sezon să vedem. Poate reușește data să câștige Champions League-ul. Haide să simulăm și sezonul cu numărul 4 să vedem ce reușește în continuare echipa banilor să facă. Haideți să vedem cine reușește să câștige Ballonul de Aur în sezonul numărul 4 și este Vinicius, mă, let's go, mă, câștigă Vinicius Junior în sfârșit un jucător la nostru. E bine, am trebuit să mă și sezonul cu numărul 4. Haideți să vedem cum arată echipa în continuare și arată foarte, foarte, foarte bine. Toți jucătorii oficial au peste 90 plus overall. Mbappe pe care are 95, Vini și Rala 94 și ceilalți, da, overall foarte, foarte mare. Însă haideți să vedem cine a scris cea multe goluri și este Haaland. Ok, Haaland cu 31 de goluri, Vini având 29 de goluri, Mbappe 21 și la asisturi este Mbappe cu 17 asisturi. Gata de aur, haideți să vedem ce a câștigat-o și data asta este Rodrigo, nu este niciun jucător al nostru. Haideți să vedem totuși dacă am câștigat mă, Liga, let's go, pe locul 1 cu 87 de puncte. FA Community Shield, reușim să o câștigăm cu 3 la 0. Emirates FA Cup, reușim? Nu reușim. Carabao Cup, reușim? Reușim să o câștigăm contra Leeds, îi batem cu 3 la 2. Haideți să o să vedem ce a făcut și în Champions League. 13 puncte am ieșit din grupă pe locul 1. Mai departe se pare că dăm de Bayern pe care bate cu 6 la 2 la general. În quarter final se pare că o batem pe Arsenal cu 4 la 0 la general. Însă în semifinal ne scoate Milan cu 2 la 1 la general și câștigă AC Milan, ok. E bine, și am intrat în ultimul sezon, în sezonul numărul 5. Echipa în continuare arată foarte, foarte bine. Noi o să trecem la simulare și o să vedem ce reușește. Haideți să simulăm și acest sezon, să vedem ce reușește echipa banilor să facă. Haideți să vedem în ultimul sezon cine câștigă Ballonul de Aur. Let's go, haide-mă, Mbappé, mă, let's go. Kylian Mbappé are și el un Ballon de Aur. Am terminat de simulat și ultimul sezon. Haideți să vedem cum arată echipa și arată destul de bine. Vini cu Haaland la 95, Mbappé are 96, let's go. Virs 94, Musiala la 92, Bellingham 94, Araujo 93, Arnold 93, Ruben Dias 93, Balde 91 și Donnarumma 94.
4, wow. Deci echipa asta arată mult, mult prea bună. Hai să vedem totuși ce am scris, ce am multe goluri. Și este Haaland cu 37 de goluri, mă, let's go. Mbappe cu 28 de goluri, Vini cu 22 și la asisturi este Trent Alexander-Arnold cu Musiala. Golden Boot, hai să vedem, este câștigată de Haaland cu 21 de goluri. Hai să vedem dacă reușim să câștigăm Premier League. No, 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 Manchester United aici reușește cu 83 de puncte să-i bată pe restul, inclusiv noi. FA Cup și le reușim, nu, no, pierdem finală, bă, versus Leeds, pe bun. Emirata se fie cap reuși, da, mă reuși, da, da, să-i batem, îi batem în final pe Leeds. Carabao Cup, haide, na, câștigă aici Aston Villa. Haideți toți să vedem ce am făcut în Champions League, se pare că am terminat grupa cu 18 puncte, n-am pierdut nici măcar un meci, am câștigat 6 meciuri din 6. În Round of 6 se pare că dăm de AS Monaco pe care batem cu 5-1 la general, i-am spart acolo. În quarter final se pare că dăm de Sevilla pe care batem cu 6-2 la general, îi spargem și pe ei. În semifinale dăm de RB Leipzig pe care o spargem cu 7-4 la general. Și în finala vom juca versus Borussia Dortmund care am reușit, mă, să câștigăm, let's go, măcar un Champions League, mă. 3-0 o batem pe Dortmund în finală, câștigând astfel Champions League-ul. Ei bine, cam aceasta a fost simularea lui Newcastle cu cei mai scumpi jucători transferați. Au crescut foarte mulți jucători, au dat foarte multe goluri și au făcut foarte multe chestii, însă greu la început, a pornit mai greu mașina, însă a luat după aia skyrocket. Dacă mai continuam cu sezoanele, sigur am câștigat multe chestii, pentru că cu așa echipă, clar câștigai foarte multe chestii. Obiectivele însă nu am reușit să le completăm, Champions League-ul n-am reușit și trofeele sunt sigur că n-am reușit, dar asta este. Ei bine, sper că v-a plăcut uitându-vă la acest videoclip. Dacă a plăcut, nu uitați acolo să apăsați butonul de like, să strângem cât mai multe like-uri, să vă abonați în caz când ați făcut deja și să activați clopoțelul pentru a fi la curent cu tot ce postez nou. Eu a fost Andrei Labait, v-am pupat, pa, pa!